Combo, rascat. Sper că a pornit filmarea. Bă, dar ăștia s-au dus în Am B. pornit. Yo, Rastaman, man. Sorry, man. Coming, man. My bad, man. Asta! Yo, Vagina Ja, und City. some bad push right now, man. Missing no straight, eh? City. Why is your gun in the middle of the screen? Yo. Because I want it to be that way. A, fuge. I smoke that shit, man. Oh, mama, great. Mamă, dar e urât cu arma asta. Cu pistol. Nu-mi place. Nu-mi place, mă. Yo. View model. Offset X 1. Gata, mă, lasă, că nu-mi place. E urât rău. Este mint. Yeah, man. Yo. We're going straight to it, man. My name is 50 Lema. My father is from Romania and my mother is from Jamaica. Doctor! God damn. Yeah. Yo. Ia armor ăștia. Vezi că a luat 2. O să iau bomba. Bă, dar care tropă e, mă? Eu am tropă, scuze, frate. Take that goddamn bomb, guys. Ăla deja are 4. Ai intrat în A? A-side, man. Yo. Oh. Man, Yo. A-side. Vine și prin ups. Vezi că e fix acolo, l-am auzit, nu știu. Graveyard, știi? Aha. Man, go short, orange. Hai că se duce la short. Ce are, mă, ăla? SG? Da. Go short, orange. Please. Uite-l, pit. Yo, stai că Pitul mic. Bă, da, dacă... Tu sac! Bro, my ping just went crazy. I'm sorry. Excuse! De unde l-a luat pe short? Pe short, da. Yo. Hai că pe short, dacă e. Era min. Actually. Bă, dar sunt prost rău. Ba, da, i-am dat lui ăla din Bă, librărie. sunt tot timpul prost la propriu. Bă. Păi dacă E ok, e... bă. Am pac. It's ok, bă. It's alright, bro. It's alright. I smoked that shit, ma. I smoked that shit. Too high on dark push, man. Yeah, man. That's why I bad aim, man. Mama are polar. Yo. Stai, mă. E banană! 3? Trion B, Trion banană. 3 pe banană, ești Bad, bun. man. Am dat pic, m-au lovit 3 bărbați. Come, go help. Bine, mă. Last two was on banana. Banana, man! Oh, I smoked that shit, man. Yeah, man! I'm too high, man. Middle, man. Yeah, man! Damn, man, I missed up, Tot man. acolo. Nu mai aveam In the glanțe. middle! A piston. Apart, man. Oh, mama, grave, ma. My mother gave me my blood. And I took it from Bă, dar asta chiar e Jamaica. Uite-te la poza Who lui. want MVP? Da, știu. Bocchea. Me, please, Rasta, man. What are you? Where are you? me. Here. Oh, Dă-mă fuck, polarul. sorry. Dă-mă polarul. I suck with Taopo. Thank you. I suck with everything. I Dă suck, bomba dacă vrei. but I don't suck to cock. Yeah, don't suck. No cock. That's some gay shit. Poza lui. Only thing in my mouth is a blunt. Yeah, man. Mid pushing. Te ajut, frate. Yo. Yeah, man! Yo. Good job, bad man. Go away. Come on, banana.
Bombă rasca. Mai ating pe mid. Miton, man! Io. Apart. Miza, eu de mea caci, man. Io. Man! Iar good, man. Great job. Rasta clat. Bob clat. Bă, da, împing 1 miliard, Get my mâncați blood. la propriu. Yo, thank you, brother. Shit out, man! Banana, man! Oh. Damn, you boy. You Yo. touch it! I go with fire. Good Mid, mid, shit, mid, mid, man. mid. Aquela chicken to McDuff. Yo, bă, dar în ce m-am The blocat? shooting, man. No good shooting. Nu te rog. Nu te rog. Mid. Bă, dar ăștia sunt rat. Îi aud. E dubii de sensor. Bă, sunt mid toți. Hai mă că l-am văzut. Sau erau vocile. Oh, mama, mă grei. Take care of Da, left. man. Yo. Au! Yo. Ai, mă. Nice climb, man. Night stare. Ah, fuck. I have full over my finger. Can I have a drop, please? Drop What that ass. Drop that shit, man. Thank you, bro. You got the stuff, man? Bă, decât să dai de That mai stuff, bine, man. de mecanic. Este minte. Direct pe YouTube ajunge și asta. Yo. Bă, dar cum dă ăla? E ucrainian. Are 2000 de ore. Vine noi direct pe front să se bată cu noi. Și eu dacă stau aici tot... Practică. Și eu dacă stau aici tot meciul aștept pe ăștia de cu banana. Ăla face practică. Yo. Eu nu o să mă arăt, stau aici și aștept pe sari banana să iasă. Yo. Io. Io. Te bagi tot pe al tău, că se bate singur cu toți. Ah, uite și Yo. al tău stă în Low rampă. HP, man. Crezi că era low în arcadă. Ia uite. Iese. Hai că iese dacă e. Hai că iese. Bă, ce timing. Știi când da 50, da? Știi că dacă nu te 60 de cap. I hit that shit, man. Da, a fost timing prost. Am o idee. Dă-ți, Idee. dați-vă că mă duc. Bro, stop blocking me, man. Yo. Man. I'm too slow. Yo. Yo. Bă, dar ce fel de Da. Știu. Și mi-a dat la fel. Ia și joacă-te, nu? Te nu vine asta prin rat mare lucru. Se dublează, mă. Tu, mine. Bă, de asta nu-i aude. Dă Ace, fii atent aici. Ace, you're not gay. You're gay, bro. Come on. English or Spanish? English or Spanish? Bă, English or Spanish? Yo, green. English or Spanish?
Jamaican, man. Ești pantacuș, man. Whoever move first is gay. Io. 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 You moved, bro, you moved. Io move, Guys, brother. move, guys. Damn. Să luăm și runda, să vezi acum. Bro. Come on. Oh. Ia direct cap cu diga lui dau, fii Gun some bad. Hai mă ieși. Hai, mă. Hai mă ieși. Io. Da. Da, man. Bă, dar ce fel trag ăștia. Au. Bă, tu ai văzut? Bă, ce fel trag ăștia, mă. La 4. Don't worry, be happy. De nu intru eu de pe tot ce am ales. Bă, și mă gândeam să mă cam pe Turcia, nu e rău. Cred că intră de pe tot ce am ales. Sunt prea tryhard de ăștia. Ne-a dat aici să facem flor. Io. Combo, ca. Ajutor! Na. Intrați pe B, bă, cam la 2. Can be, De brother. fapt, nevermind. Nevermind. Or, no. Io. Te dă cu spatele la el? Really? A, bă, Călin. L-am bătut? Yes, acum așa murit Cum se pe iei acum? Da. Io. El nu ăsta în lung, se despre ce zac m-a tap. Io. Io. Oh. Good shoot, man. I almost had a heart attack. Normal. Io. That's why we smoke. Fii atent aici. Ești pregătit? Io. Aia zic. Vezi că ne cară ăștia? Ai ok, bă. A, și tot 4 kill-uri. Da. Aia s-au dus în B, se bat, să vezi ce dă mai acum, crocodil. Eu și mușcăm pe ăștia de cură. Hai că-i mușcăm, dacă direct cap pe cap. Io. E bine. În mid. E bine. Vedem. Vezi că e pe mid ăla. Uite tu așa în stânga. I love your Nice. semen. Yeah. Yes. Schnappy. Stop, stai crocodile. Stop, Acum ăștia vin. Da. Hai, amândoi. Ik ben Snappy. Io. Hai, mă, de ce? Bro, this is Unfortunate something timing, else. mate. That fucking De ce nu timing poți is să tragi crazy. când... De ce nu poți să tragi când ai... Când încarci la XM? Dar poți să tragi când ce încarci la XM, că... Păi eu încărcam și numai să trag, că am apsat click. Nu știu ce se întâmplă, e... Tu n-ai văzut măcar că mi-a ieșit în amicul și am avut rău frame, o să vezi pe filmare. Leu, cu jocul ăsta, mă. La PC să mă joc Counter în 165 de frame-uri, de cam 90. Unul mid. Wow! Yo! Rasta, man. Hai să intrăm. Hai, Chiar du-te de puțin răcă. B.
Mid ceva. One middle Lent. with a Green. M4. Hey, Yo. în formă. Bad. Yo. One more. Aici stau. E mort. Șni, Yo. șnapi. Ah, Cum n-am Hai, murit, mă. mă? Balcony. Low HP. It's low. time. Yo. Ебаня, ему. Bine că nu l-au luat asta. Faci. I give him 95 in 2. Yo. Tot XM. Ce prea. Zeus. Aici e taser, îi dau. Yo. Yo. De unde? Din balcon. Polarul. Yo. Ai, mă. De ce mă enervez că dacă... Yo. A murit. Yo. Bom, Bomboclat, man! Bombo class. Yo. Ce să Me and the yellow got B. Yeah, I have a good tactic. We smoked that shit. We smoked that shit. Nate the Oh, big mama, guy! no, Okay. grave. Okay, No. We smoked that. We smoked that shit, bro. With nade, Ah, with nade. I need that shit, Oh, bro. mama, great. I need that shit, bro. I'll light it up, man. Light it up, man! We light the banana. Yo. Yeah, We man! smoked that shit. Mamă, 4 pe banană. Let's go. Simulații. Deronei. Yeah. Guardate, man! Hold A. Bă, ce m-a speriat cu uita. Yo, cum am Mă iei. Hai mă, că i-am dat pe cap. Yo. Bomboclat. Too long, man! Bă, dar nu intră pistolul deloc, mă. Auzi-l pe ăsta. Sad. Păi eu îi dau adul ăsta. Bombocla. Faia ganja bomboclat. I-a dat comment. Fii atent aici. Yo. Uite pe ea. Mă să dau pic mid. Barla, nu știu așa între de bate. Bă, pe... Yo. Mi-a dat din săritură! Mi-a dat din săritură! Yo. I hit him in the head. Still not dead. Aha, din da cuci! Yo. Yo. Yo, only midlife, I press my fucking finger in his head. I press my dick up his throat. Yo. Ce-am zis? I got the trigger in the head, man! Okay. We got this. We don't got this. They got this. Yeah, they got this. But we'll have it first. Bă, măcar să arăți. Yo. One in middle. Yo. That's how we do it. Inside, man! Yeah, man! Yeah, man. Smoke that shit. That's how we do it.
Yeah, man. Bomba clap! De ce te-au scris la semn exclamării, râ? Nu știu, mă, ce vrea. E că te faci, da, de repet. Oh my god. Vezi, Baga. Iar, wow, tată, intervenție. dă-te că iar. Permit. Baga. I-am tras curent. I-am tras curent. Avem bomba. We have bomb, bro. Uciuc, man. Faptul că toată harta joacă așa treabă și câștigăm. You see, we got this, man. What? We got this, we got we this. We got Win this. this. You only have to put the grenade on the Put the banana. grenade on the head. Yeah, man. Wow. On the side, man. Yo. Oh, fucking hell. Bomba, Damn. Bomba Bomba. clap, man. But at least we got money now. With And if we lost, we can put the rest on some bitches. we make a bet on Real Madrid that win Champions League, okay? 100% win. Yeah, yeah, it's 100% win. Ai, bă. Okay. Ce skin. Yo. Yeah, man. Yo. Nu. Mid. Avem. On the pita. Never mind, never mind. Yo. Fort. Yeah, Yo. man. Yeah, man, that's how we do it, man. Yeah, man. Bomboclat. Repolar? No. La meu. Nu. Cioasa. Marius, pick up though. Yo. Ce bro? Maris. Tata fascinat. Pe flash am dat. Pit one. Direct la meu. Yo. Yo. Apart. Yeah, man. Pita, man. Yo. Yeah, man. Bomba clap. Hey, man. Bă, i-a băgat bomba sub curul ăla. Fac șprițuri și te simt. Bomba. Oh, I've one put on the site. He's low. Asta meu e unul ca și Ah. Wanna do it, man. Yeah, Sorry, man. man. Good job, man. It's okay. I Do thought it, Yeah, the man. bomba clap. Hope we'll see. Yeah, man. Genial. Pur și simplu a fost genial. Ia, ce-am câștigat.
Hai, tata, atunci am câștigat. Ai altceva. Știi să jucăm golf? Vrei golf? Vrei golf? Bet. Deci cam hărțile la clasice. Stai așa Ia zi. să-mi iau și eu reward-ul, că am făcut la cap. Cutie și skill pe autonomă sau skill pe techno? Skill pe techno. E ușor. Password. Fracture case. Cât mai e o cutie de asta? Nici nu e 20 cenți. Cam atât a fost la